Producătorul american Buick vine din îndepărtata istoria automobilului. Bazele acestei companii au fost puse încă din 1899 de către unul din pionerii automobilelor, David Dunbar Buick, același om care alături de William C. Durant în 1908 avea să creeze General Motors. Actualmente, Buick a rămas doar o divizie a concernului GM și produce în continuare automobile premium, însă nu mai are măreția din vremurile care vine mașina din imagini. Mașina s-a numit Buick Super, însă a rămas mai cunoscută sub denumirea de Buick 8 sau Super 8 și a fost construită având în vedere un nivel de confort cât se poate de ridicat, de aici venind și denumirea de Super. Mașina avea să urmeze în producție seriei 50 și avea să arate mult diferit acestor modele. Fiind o mașină produsă din 1940 până doar în 1941, a beneficiat la maxim de stilul Art Deco, care are o amprentă majoră asupra felului cum a arătat acest automobil. Era asamblată în mai multe zone din Statele Unite, respectiv în Flint, în statul Michigan, la Linden, în New Jersey, dar și pe coasta de vest, la Southgate, în însorita Californie. Modul de construcție a fost unul foarte variat, fiind făcute în format sedan, coupe, convertibile deschise, cât și pentru utilizare mai practică de tip estate wagon sau, cum se mai spune pe la noi europenii, un break. Astfel, mașina a avut funcție de tipul de caroserie, 2 sau 4 uși. Motorul acestei mașini este unul foarte interesat privind prin prisma acelor ani și a formatului de construcție. Astfel, avem un motor cu un număr impresionant de cilindri, 8, imens față de mașini europene cu motoare de doar 4 cilindri, ba chiar mai nou având doar 3. Dar nu numai numărul acestora este impresionant, ci felul în care este construit, în linie, rezultând un motor fascinant de lung. Acum pare o minunăție, dar trebuie să știți că în acei ani acest concept era relativ bine răspândit în lumea mașinilor din segmentul de lux. Venind sub denumirea de Fireball, acest motor avea să înlocuiască mai vechile motoare 6 în linie produse de General Motors în anii 30 și bineînțeles se doreau să fie superioare acestora din urmă. Avea o cilindrie de 248 cubic inch, echivalentul unui motor european de 4100 cm3, adică am putea spune că erau cât două blocuri motor de Passat B6 de 2 litri puse unul în continuarea celuilalt. Supapele se aflau închiulase și erau acționate de culbutori și tije împingătoare, arborele cu came fiind unul singur și plasat jos în blocul motor. Alimentarea se realiza cu un carburator cu camere de amestec multiple, iar acestea intrau în funcțiune pe rând. Dacă cererea de carburant era una redusă, una funcționa în timp ce cealaltă nu. Când puterea cerută motorului creștea, intra în funcțiune și a doua și astfel căpătai puterea necesară, dar te bucurai și de un consum cât se poate de scăzut atunci când nu forțai automobilul. Pistoanele erau construite să turbioneze amestecul carburant înainte de a fi aprins, iar raportul de compresie ajungea la 7:1, crescând astfel față de motoarele produse anterior. Mașina genera 107 cai putere, dar au fost și versiuni care ajungeau la 125 de cai putere, aceste valori fiind importante, multe din automobilele economice de astăzi nereușind această performanță de putere. Este de la sine înțeles că în acea vreme nu putea fi vorba de 4 supape per cilindru, ci doar 2, cum se construia în acei ani. De asemenea, chiar dacă era o mașină de lux, nu se folosea supraalimentarea, turbinele încă nu făcând parte din peisajul automobilistic și oricum nu s-ar fi dorit asta, combustibilul fiind raționalizat de condițiile de război cu care se confrunta lumea. Totuși, chiar și așa, aceste mașini nu au avut niciodată consumuri modeste, ba dimpotrivă, unele exagerat de mari. Mașina avea o transmisie simplă, mecanică, cu 3 trepte de viteză, dar beneficia de o comandă a schimbătorului pe coloană de direcție, oferind astfel spațiu în față pentru chiar 3 persoane, un alt obicei, am putea zice, din acele vremuri. Tot specific acelor timpuri, mașina avea o frumusețe amețitoare, definită de proporții bine realizate, care puneau în valoare forma mașinii, definită de aripile pronunțate, capota motorul înaltă, iar întreaga caroserie nu are nicio linie dreaptă, proiectând o eleganță cum cu greu mașinile moderne ajung să o aibă. Aici conlucrează excelent și barele de protecție masive și cromate, fiind adevărate sculpturi în metal. Grila radiatorului este un monument artistic, iar cromul oferă acea strălucire și eleganță fină la care automobilul modern doar visează. Este mult crom pe această mașină și multe elemente cu rol pur artistic, dar tocmai acest lucru îi oferă această frumusețe unică.
Un alt element de design care astăzi a dispărut este parbrizul în două foi și ștergătoarele care se odihnesc amândouă simetric în interior. Privit din lateral, observ că mașina este una mare, având 5182 de mm, tipic american, iar ampatamentul lung o face o mașină ușor de controlat în situația unui derapaj. Dar nu pentru sport este construită, ci pentru un confort crescut, motiv pentru care suspensia era una moale și făcută să absoarbă toate denivelările drumului, oferind o călătorie de covor fermecat. Dar acest lucru se mai datora și roților, cu un balon mare și cu o imagine fantastică dată de lunga dungă albă de pe flancul anvelopei. Automobilul este atât de elegant și cromat încât dacă ieșeai la o întâlnire îți puteai face la propriu freza în elementele de crom sau în capacele de la roți, iar cu așa mașină ai fi fascinat în mod sigur pe orice fată. Mașina vine dintr-o epocă minunată și romantică, iar acesta avea să fie doar începutul, urmând o perioadă de glorie a automobilului american ce avea să dureze până în deceniul 7, ani în care aveau să ne uimească pe toți cu creațiile lor.